Vezi că intri în direct. Gata, sunt pregătită, dar ce facem mai concret? Candidezi ca președinte. Vezi, poate îți scot un dinte. Eu vreau să fiu președintă. Cum vrei tu, intri pe sticlă. Vrei, zi-mă ta ceva. Ce să zic? Zi tu așa, bună ziua, dragi români. Repete după mine. Bună ziua, dragi români! Mă aflu în fața voastră. Mă aflu pe fața voastră. În fața, nu pe față. Mă afum în fața voastră. Brema ta nu te afumi, că nu ești mata costiță. Nu vorbi tu de mâncare când faci poftă de cărniță. O să fac autostrăzi. O să fac autostrăzi. O să vă măresc salariu. O să îmi măresc salariul. La oameni, nu la mata. La oameni și lumăta. Bre, oprește-te, că facem noi pușcărie. Construim noi pușcărie. Nu mai bine un spital? Să mă bagi direct acolo, că mă îmbolnăvești mental. Continuă-ți mata discursul. Ce să zic? Zile ce vrei. Da, bule, mamă, discursul. Zile, bre, tu un slogan. Mă votați, vă dau Logan. Slogan, nu Logan. Mă votați, vă dau slogan. Hai că ne-ai distrus total. Dacă votați, voi